Banditule. Banditule, mama. Ce facem, bre? O filmăm pe Mickey? Ia uite-te cum o filmăm pe Mickey, cum se dă uța, mama, uța. Da, mama, da. Hai. Hai, da, du-te! Hai, mă, banditule, mă! Banditule, mama, haide, du-te acolo! Haide, puiu, du-te pe leagăn! Nu mai vrei? Thanks for running this thing to get around here. What are you talking about? You're not lying. I say you. Banditoiu! Hai! Știm întotdeauna ce-ți dorești și le-am pus pe toate într-un pachet. Astfel poți efectua tranzacții prin telefon sau internet, economisind timp și bani. Alegi pachetul Ciucu! Poliția altul. Wow! No. All right, no. But it's for some reason it says what you are away. So it's jumping in here. You just can put the pieces together in the deal. Ce face mama Mickey? Ce face Mickey? Ce-a făcut, Blic? Ce-a făcut? Ce-a făcut? Ce-a făcut banditoiul, mama? Banditoiul, mama, banditoi, așa iubește fata, ea iubește tu fata. Ea iubește tu pe Mickey, ea iubește tu pe Mickey.